Salut și bine vă regăsesc la un nou video pe acest canal, a treilea video pe ziua de azi, nu, a patrulea de fapt, pe ziua de azi. Și țin să vă informez că Cuca nu a venit acasă, femeluța aia, dar avem iar vești proaste. Acum pe seară, iar am avut, cred că un atac de uliu, porumbei a stat deschis până acum. Și am avut așa neagra, albastru meu și chiar și cu Cucu. Ce să vedeți, au plecat de acasă, am un noaptea. Au plecat de acasă. Oare de ce? Iar a dat uliu. Pentru că nu cred că pleacă ei așa. Eu bănuiesc că iar a dat uliu. Iar a fost un atac de uliu și eu speriat. Spre fericire, neagra cu albastru a venit acasă. Spre ghinion, Cucu nu a venit până acum. Încă l-aștept să vină. Poate îl prind și pe filmare când apare. Nu a venit. Și țin să menționez, cred că Dumnezeu, nu știu, vorbesc așa, cred că vrea să-mi lea mie pe Cucu ca să-i dau să rămân gen egal porumbeii, că femeia lui tata, e fica, la tata, de fapt e fica, la masculul lui Cuca care ne-a luat oltanul. Și aș putea să bag fică cu tată, Cuca cu albastru. Cuca fiind fica lui albastru, fiind soția lui Cucu. O să dea niște produse super extraordinari, doar că eu vreau să vină Cucu acasă, pentru că vreau puici din el. Până atunci, na, să vedem dacă vine, dacă nu vine, și dacă nu vine și mâine seară că l-au luat pe el sultanul seara asta, l-au luat uliu. Doamne, mă disperă și anul ăsta mă disperă dracul ăsta de uliu. Nu mai suport deja, am avut anul trecut numai, îmi speria pui în continuu, ieșau pui 2-3 zile, n-am avut treabă, nu ieșau, gen, nu venea uliu. Se ridicau la stol, vinea și îi speria, cred că am văzut ceva. Nu, e o pasăre. Da, e o pasăre. Cred, nu știu, am văzut ceva în depărtare, poate e el. Negruța, când am venit pe seară, n-am apucat să o prind filmare, așa au venit. Uite așa. Încolo este satul vecin, încolo e orașul și au venit dincolo, au venit, din satul vecin. Cine știe pe unde zbura sau pe unde stat. Dar nu știu unde e Cucu. Asta e întrebarea mea. Unde este el? Cucu. Da. Asta este, dragi corumbofili. Mai avem și pierderi în această pasiune, în acest hobby. Nu avem ce face. Mâine revin cu video, dacă nu vine seara asta Cucu. Revin cu video, de fapt revin cu update. Să vă spun ce s-a întâmplat, dacă a venit Cuca și cu Cucu. Sau dacă nu a venit niciunul, sau dacă a venit doar unul. Nu cred că l-a fi luat uliu pe Cucu. Era destul de agil în zbor. Stătea bine pe viraj, nu cred. Așa dintr-o dată să le ia, nu. Doar că are puțin aer. A zburat foarte puțin în aer. De când am dat drumul 3 ieșiri, el a zburat decât o dată, cred. Decât o ieșire. Restul două tot l-am prins pe ouă. Azi și l-am prins o leacă pe afară. Na, ce să facem? Am văzut ceva? Nu. Ba da. Ba nu. E un corb. Ba nu, e uliu. E uliu șoricarul. Hai, e uliu șoricar. În care îmi dă mie bătăi de cap. Dar de fapt nu el. Ăla porumbar, nu șoricar. Așa îmi pare, e uliu șoricar. Ia să văd, m-am prins pe filmare. Tot așa că l-am pierdut din vizor. Uitați-l.
acolo departe. Hai, cucule, hai, tata, hai, că în tine am încredere, că vii. Futuți. Iertați-mă, am văzut pasărea asta și am crezut că el. Am încredere în el că vine seara, mă. Gen, am încredere în el că poate să vină, mă. Cu tot că s-a notat un pic, dar încă mai este vizibilitate pentru porumbei. Porumbei mai zbor și noaptea, uneori, deci acum e ușor pentru el. Sunt porumbei care vin de la etapă și noapte la ora 10, 11, 12, 1, 4 dimineața și nu vin el la mu. Total dezamăgit de ieșirea asta. Îmi pare, chiar pot să spun că regret că le-am dat drumul. Astăzi chiar regret că le-am dat drumul. Că astăzi chiar nici n-am avut de gând să le dau drumul. Asta e frumos, haide să le dau drumul. Na, uite ce face o ieșire de genul. Strică, poate să strici toată munca mea. Și chiar o stricat-o deja. Depinde. Dacă mi-a luat și cucu, pot să zic că deja mi-a stricat 80% din muncă. Pentru că trebuie să stau iar să vă spun pe român și trebuie să stau iar să frec perechile între ele. Să stau, să disperechez, să împerechez, să scot ou. Doamne, iartă-mă. Ce face mie uliul ăsta? Că m-a săturat de el. Stau încoace cu camera încoace. Bine că poate să vină de oriunde, dar din coace au venit neagră și posibil să vină și el din coace. De asta stau și mă uit insistent doar în partea aia. Dar mai trag un ochi și la crescătărică. Iar dincolo e imposibil să vină. N-am avut niciodată porumbii care vin dincolo. Cu tot să pleca la dispariție nu vineau. Vineau dincolo și cel mai des dincolo și încolo. Și de asta trebuie să stau un pic aproape 120 de grade, nu 360. Dar nu cred. Deja se notează, trebuia să vină de-amul. După Negruța trebuia să vină. Deja întârziam cu mult. Haideți că închid filmarea. Închid filmarea dacă apare, dacă nu, să știți că închid filmarea de tot. Dacă nu revin cu filmarea, înseamnă că nu a mai venit. Oricum vă spun mâine. Cu voi a fost Pigeon Loft. Vă rog frumos un like, share și subscribe. Deci dacă închid filmarea și de tot, înseamnă că nu mai vine. Dacă revin, înseamnă că, oricum dacă închid filmarea și nu mai filmez, vă dați seama că nu am mai venit în seara asta. Dacă revin, oricum îl filmez când vine.